seara, gini vă aflăm la Altă Mobeti. Azi lo avem oaspi Nicu Baturi. Nicu este embor, ama are mari miraki și mari sinfer, știi una parte artistică. Are miraki em te îngrăpsește, em permânește, em are îngrăpsită și pe mucânește, pe română, are îngrăpsită em poezii, em teatru și are mari miraki știi zugrăpseare. Și va năzborească niheam de tută vrarea asta de partea artistică, știi lumea armânească. Așa că gine vinișni, cum mi hârsescu că avem moabete asta de don. Gine vă aflai Alexandra și prota oară voi ca să vă hăristusesc a tuturor că vă minduit la mine. Ne-a drat tinie este tasmi câlisiți anami s-a dituța lanță oaspiți ți-a avut până tora tu armânamea media. Haristo multor. Haristo și ațea că ți luași unul cum atât de chiros să îndrizem moabeta asta și că vini și șază și cu ahântă disclidari. Dar să zburăm tuti lucrurile este mult umșate și personale. Vreau prota sa Hurhescu de la una mirachea ta, de la marea vrarea ta de căiurile pe Balcan, pe horle armânești. Că știu că ni zbruși cu multă mirache și cu multă vrare de cum futi tini când o te dusești prota oară tu Balcan și vreau să te întreb, ți poți nădăți de această experiență. Și este, aveam avzâtă că tu Balcan bânează mult armâni, până atunci nu puteai ta să ajungu, ta să-i ved, ta să dar moabete cu ei, ta să-i cunosc. Pistipsescu și tora mi-minduiesc înapoi, zic că prota, n-ai mai mare impact, ca să zic așa, care l-au avut cu armânamea din Balcan, fu atunci am dat un soț, care îl știe toată lumea, Tanas al Stamuli, de adun cu Tanas, de adun cu Vasil Zguriș, cu bunul la meu soț și chinul la meu cu Dani Perifan, ne dusim tu anul da unii și zații, ne dusim Moscopole, petricuți de suțata armânească, de fara armânească, ne dusim Moscopole, ta să aflăm un loc, eu putem ta să andămâsim 7-8 zaținii de oameni. Până atunci eu nu aveam văzut horele din Balcan, nu le știam, erau toate mași ți aveam avzută pe la soț. Ajunsim, nu ne dusim de prota oară Corcea, Dimi Corcea este dip aproape de Moscopole, inghis de kilometri, dănăsim, adrăm una voltă și dănăsim Aminciu, Mețovo, cum îi zic greții. Acolo, când ajunsim Mețovo, atunci vizui prota oară cum una hoară întreagă zburaște mașa armânește. Cum maste dănăsea poliția pe stradă, lipsea să-i zici bună ziua, ți-a dar cu ei, dă-i dișchirea. Toată lumea zbura armânește, de la mic și până la mare. Mașcă tora Mețovo, Aminciul armânescu, ei zic că masul întreg zburește armânește, vlăhește, noi chem vlahi. Avem asta, niheam diaforau, că ei zic că sunt vlahi, noi chem armâni, este idealimbă, că zburăm idealimba și cum zburăm noi doitora. Mult umșat. Aminciu fu locul ținai mai mult ți avu hari? De tu ți viduși pe Balcan? Sunt multe locuri ți ne-au hari tu Balcan. Toate locurile din Balcan ne-au hari. Ma aminciu fu protlu loc, eu deschis și ochii cât armânami. Divizui ahâtă lumii la un loc, ahâtă armânami tu un loc, care zburăsc cu idia limbă, câți ani are de ahurhim de 1905 de fuzirea noastră din Balcan, de ajunsere cadrilater și manapoi tu România. După 100 de ani, noi zburăm idia limbă, avem idia minduiare și nachicăsim untra de altul de candahim de tonăfumei. Și asta este una duchiare mult umșată, când o vezi că him tuți una. Și de asta vreau să te întreb, desi te alexi ți viduși acolo, cum te alexi personal, desi ahurhi și îți vezi alte turlii lumea armânească, desi ahurhi și să te apropii mai mult de limbă? Vizui că armânii de Aminciu sunt mult conservatori și ca
zis că este ca una șicaie, ma nu este șicaie, este un lucru de alihea. Vă spun, tora, vă permitusesc cu ceva. Un cusurin de-a meu, de-a din România, cu una cusurină din America, s-a adunat în România și adrară una voltă până tu eladă. Ajunseră aminciu și adrară moabeti cu armânii de acolo. Și zicea, orelale, câți bănați voi ava? Ei, câți bănăm? Zicem, mași 4-5 de armâni. Mași armâni bănați la încoară. E cum? Armâni himtuți. Nu are altul xen. E, avem una femeie, că dau o femeie de gift să ținem încoară. Și aici tu să ne duie niheam, cum îi ținesc gifții, că nu sunt o prăvță. Sunt oameni, ca toți oamenii, și va lipsește tasladașa lor tinea ca ti oameni. Cum îi țineți? Îi ținem, că știi că gifții va să dară nu adară ca te aradă 1, 2, 3 cilimeni, este va să dară câte zații. Și atunci ți va să dară cu hoara minciu. Hoara minciu va să dară hoara de ghif să tu țin zăzdeni. Și atunci îi ținem așa câte 1, 2 femei și ți adrăm. Este ca un este ca o regulă, nu știu cum să-i zic, tora. Ca un nom? Ca un nom neazburât. Neîngrăpsit. Neîngrăpsit, e nezburât. Nu vin casă la giftul. Te-ațea, l-o lași, zbânează maștună casă, cât aței zină să cântă cu zâncărcutea la nuntă și ahât, ca să nu spargă hoara. Ania poate să-mi zică că poate să aibă și un turlia tu care armânii armaseră ahât aproape a horile ațeale, că nu apru chiar xeni, că este zborul până tu sonii de conservatorism. Așa este. Vreau tora să trec nihem și la partea artistică, te-ațea că va și după căiurile este și după tot contactul cu lumea armânească, tine ahurhești și să îngrăpsești mult mai mult pe armâneaști. Partea artistică titinii sunt dau părți până sonii, ema îngrăpsearea, em zugrăpsearea și ninti să te plecărsesc cu snătăți mai multe de dauli, ne-avu hari cum îndăsești tinii, au așa în dau zeli că partea tu lumea este artistică, tine avuși dau în nuni. Așa că te las pe tine și ne duci care sunt un nuni la tali, ti partea artistică. Așa-ți. Prota oară lipsește ta să ahurhezi cu nuna armână. Că tine micălisiși la un moabete armânească. Ți vă zic că este că moabete armânească timini, eu minduiescu, care 2-3 lumăchi. A este minduiare. Că moabete armânească este pe armâneaști, moabete armânească este te armâni și lipsește să acurhim cu nuna armână. Nuna mea armână este doamna Chira Manțu și Hristusescu, că daima ne apandăsește la iții telefone, la iții mesaje în Grăpsescu, avem de este comunicare, zic cum îi ziți comunicare, tora? Este zbor internațional, va sufelisi multe zboare internaționale, că nu avem ce să adrăm. Limba unui popul este ca un organism iu. El bânează, el amintă. Când o amintă și zboară. Și atunci, vrem, nu vrem, lipsește taslon zboară și de alte limbi. Cât de mult vrem noi ca să zburăm să fie armâneaști, nu putem până tu soni că nu ai cum. Lipsește ca să iei de alte limbi, ca să poți să dai. Așa, vă zburam de Chira Manțu, care ea și încheaptină, cum zice ea, îi petrecăte un poemă, ți-o Grăpsescu, și zic, Chira, ia-ți timiduiește de este poemă. Și au ea și o cheaptină și îmi zice, vezi ca și. Multe, cum zice ea, multe nu parare ți cheaptină, că zice că eu, tora, fără să pară fără tapineață, modestie, îmi zice că eu un tipțâniți îngrăpsescu în dreptul, fără să am multe alaturi gramaticale. Așa este.
Și îmi păru mult umșat că u filesiš zborlu nună, legătura asta cu alt om care te ajută, tu calea artistică ți o luași. Tora, deftira ta nună, este pe partea de Zugrăpsari. Care este nuna? Așa este, nuna pe partea de Zugrăpsari este una doamnă, numai ei este Mirela Trăistaru și ea este mucană, este română, este ardeleancă. N-adunăm, are 2 ani, au așninti, n-adunăm una tabără de pictură, vas permitusim și de este tabără de pictură și de atunci ea nu par avea văzâtă de armâni de Tardeal, tora bânează București de mulți ani, ea nu avea văzâtă de armâni și îi se păru care știți exotic, care him noi, armânii, și poate că him exotici, că noi him un popul, avem bânată tu Balcan, noi vinem de 100 de ani. Nu avem mai mult de 100 de ani. Him exotici. Avem altă minduiare, avem altă praxie, avem him altul ceva. Și aici care știi cum îi se păru, a este lucru, și îmi zise, voi să ved și eu, ți-a draștini până tora, eu i-a spus lucrările mele și am zise, lipsește să lucrăm de adun de la Șinclo, eu vă te înveți să ai teadrare. Și de atunci o am nună și pe Mirela Trăistaru. Am două nuni și voi, tora veara, am dat zină Chira din Germanie, zină București, îi zice și ale Chiră, îi zice și ale Mirela că vă le adun douli nuni și le scot pe un cafe. Mult umșat, tațea că minduescu că tu avem tu bana noastră, în 2 oameni care ne ajutară mult în băgară pe un cali bună și este mult umșat când putem să Hristosim și maxus când putem să fțem tascănoască dauli nuni care ne ajutară. Asta e mult umșat, așa că va fi un cafe mult bun. Așa este și mai mult de atâta, ele sunt hasca ună nună, ți-oai nuna de pătăgiunii, că nuna din curunare. Ți adară timine, adară pro bono și te este le Hristusescu. Așa este. Tora, să ne turnăm la îngrăpsare, la prota mirachi artistică. Cum a hurhi mirachia ta îngrăpsare? De când? Mașet să-mi minduiescu, mi-aduc aminte că prota oara anda a hurhi ta să îngrăpsescu, eram toașcheri. Cum zic că a zis zborul estul, tu Balcan, mai mult, eram voinic toașcheri. Tu limba română, inii soldat în armată. Eram voinic toașcheri și adram corespondență cu un cusurin de-a meu și îngrepseam cărți ca fi stămână. Când îngrepseam asele cărți, îi permituseam ți-a dar eu toașcherii, m-a îngrepsit de tu stihuri. El îi petrițea înapoi idia soi de carte înapoi. Atunci a fost prota oară, mă nu luai atât serios este lucru și a hurhi să îngrăpsesc cu armânește cam în anii ești să dețoni. Care vă zic că mirachia te îngrăpsare a hurhi ca un eșicai, ca un joc. Dipoși, ca un joc, ca un eșicai. Când o hurhiși cam de apoi să îngrăpsești cu minduiarea că este ceva artistic. Prota a hurhiși cu poemati, și cu teatru, și cum a hurhiși de apoi? Prota oara hurhi cu poemele. Prota oara hurhi cu poemele și mi-a avut hari să adara este lucru și adrai mai multe teme. Și poeme de vreare și poeme de limba armânească mai mult, de arăzile armânești, toate domeniile, ca să zic așa. Cum ți gini ideile de poemati? Cum ți gini fotisa? Fotisa este un lucru, cum să zic eu, azi poți să ai fotisi, poți să iei una rădăpseare de zboară tu minte și mas nu bazi mâna pe muliv, ică pe cundi,
tas le îngrăpsești, va să fugă dit minte. Spoate tas dorni, să înghisezi și tu ies să ină vără zbor, vără alătuseare de zboară. Și atunci lipsește să te scoli din somn, să le îngrăpsești și anda să te deștepți să te duci mai largul. Poți să mutrești un film, poți să mutrești smutrești pisukaki, cum imnă lumea, poți smutrești amarea, poți smutrești pădurea, grădina, poți smutrești să ghivăsești una carte. Ghivăsești una carte, vezi un subiect, se dezvârtește acolo și titini tu minti, masa ne cheamă minduiare artistică, poți să te duci mai largul și să îngrăpsești una poemă cu țivizuștini acolo. E că tu film, e că tu carte, e că în afară, pisukaki, iuțido. Fotisea este un lucru care azi îl luai, mâine nu luai. Nu este, cum să zic, ca un om care adară isăchile, cum îi zice? Economistul, adară isape. El își duce să scoală tahinaine la 7, la 8, își duce la lucru, și-a de pistol, și-a cundiilul și îngrăpsește, că ia computerul, îngrăpsește și adară lucrurile. Un om care îngrăpsește, că zugrăpsește, nu poate să adară lucrurile ăștia după un programă, să mutrească la sihate și zică Tora va să îngrăpsesc cu 3 poezii. N-ai cum. Fotisea ține azi, poți să ai 3 zile, una după altă, e că 3 mesi poți să nu ai iși ceva. Așa este timini. Nu știu cum este te alții care îngrăpsesc. Eu voi sfug, și asta este marea frică, este Africa, sfug de versificație. Nu știu, desi avem noi zbor de versificație, mi îndoiesc că nu avem, este vers și versificație. Versul este ațeați vrei să spun de alihia, ca un poet, și versificația este ca mași zboarele să arădăpsească zi în după alantă și spară tu urechi că sunt o îndreapte. Nu e așa. Este vers și versificație. Mi îndoiesc că si vers ca stih, când vrei să ceva, că vrei să scoți un stih. Cu duchiare poetică este versul. Versificația este maș că tu soni, zboară-le, să-i disezi cu un coalantul. Ma nu spun ceva. Nu spun ceva mai largul. Ca sună ca au uidisarea ți-a dit soni, cum sunt tu poematli clasici, ca ți-a dit soni silabă asună idia, ama nu are emoții, nu are singhisi, nu are țiva nontru. Așa este. La tine ma fotisa în greaca hântu, când uini fotisa lipsește să îngrăpsești, ala ștut și îngrăpsește, nu? Ala ștut și îngrăpsește. Masi pijadea țea mare care duci de la Constanța la București și ține vă războr tu minte, ține vă răstic tu minte, te mutrește la prota parcare, tras în dreapta și îngrăpsești acele 3 zboară, ținții zboară. Le-a lași acolo și de la țele ținții zboară ajunge la una poemă care poate sibă pe 3 frânză. Și o lucrezi de apoia și până ești... O lucrezi până când iasea și până ți arisește ația. Zburam noi că vahi, mas vrei, poți și schifăsești să vără poemă, îi dau, de ți-aia îngrăpsită, care ați vrei și care ați leia în dreapti, putem. Cum vrei tine? Sigura. Hai să vă... Eu ne-am tipusit în două. Aflai una. Este una poemă că himtorat, că zburăm de... Și am dinainte, am cartea cu păpâni și Hristusescu al Alexandru Gica, că în tipusit-o este carte, dau poemii de-a mele și una proză scurtă și vă ghivăsesc cu una de ațele poeme, sunt tu cartea cu păpâni. Și izborul este de păpâni și prota poemă, zic eu, care au citesc, au ghivăsesc cu toată seara, sibă oamenii care nu-i mai avem ninga noi.
tipă pâini, că nu mulți mai au mirachea ta să aibă pâini în inga ei. Poema se cheamă Pute. Paplu în ciuciură de priună, tuiții his neînghisat, tuiții minută, de cali bătută, praxing da cu zboară nigriti. Mi mutrește din zeană, ca anghel fără peană, îngrește fără boații, vrăhnăsit de-a hâtă curmari, de pirat te estă lângoare, îi iav doa diatlu, îi duchesc cu șmutrita. Mi-avea ghiditura nu, m-aș cu nimir scupo, s-mi vedă malargu, și cu boații neavzâtă a urlă ca agă, a zboaieră prit bană, mas nu poți să zboaieri, alagă, mas nu poți să aladzi, imnă, mas nu poți imni, tragi-ti de azvarna nipoate, iți lucru sadari, lipsește tasne stărnăinti, pute snuță chiară a estă dit minti. O, multă mșat, cu ahântă energii, și cu toți estima bondiții, ți-a lasă pupânii de altul bărnu și cu altă mindoiari. Așa este, pupânii nu-i mai avem, andahim cilimeani, nu ne minduim atât multul la păpâni, cât de multul lipsește să-i tinisim păpânii. Că ei v-ați ducă și unoară cu ei v-ați ducă tot imoabesli și toată ștearea ți-o aveau ei. Mas nu a dar moabete cu păpânii tot cât bănează, ei v-ați ducă și unoară cu ei, așa cum zici, maninte, v-ați ducă toată ștearea. Ania, mult îmi pare rău că eu adram multă moabete cu paplu al meu, cu 2 papi, adram moabete și mi-ar rămaseră tu minte multe moabeți și de multe ori arăt și de multe ori este o sursă de fotisi, ca să zic așa, un izvor de fotisi, și luai și căile de permituserile lor. Asta vă zic tora ună, că tora inticne ună cu paplu de partea lui mamă. Zise, aveam depus eu de munte cu oile, ștrap și o năcoară, eu aveam un lale. Când mi vizu el de-a largul, îmi zise, de poate să închirdăsești. Eu mă tream ca clar la el, că ți să închirdăsesc cu 18 ani aveam. Zise, că ți ale, că ți zice așa, îmi cum zise, fem tot Iisusit, tine nu știi. Zise, eu când o zi, agno hara, că fem de mi Iisusit. Cu care? A întrebat el, cu care mi Iisuse? Cu fata, nu știu care. Zice, nu știam, eu știam un custorin de ei. Zice, maha de soia țea, bună este. Și ea că Pablo bână cu baba, bânară de adun, una bană. Îl Iisusiră și ne aduc aminte de lucrurile astea. Și câte și alte moabeți care le știu de la Pablo, știu și de la Pablo Alantu, Pablo Costa Albatorii, care nu avea multă sculie, ma era un om mult mintimen. Că vreau să descrie în Moabete că de armâni, că armânii ahurhiră să împartă, vai editora, vai de care știe cântul, că acei sunt o fărșiroți și că alanță sunt o grămusteani. Nu are fărșiroți, nu are grămusteani, are mași armâni. Him armâni tuți, că vrei să îngrăpsești să tine pe fărșiroteaște, îngrăpsea fărșiroteaște, vrei să îngrăpsești pe grămusteană, îngrăpsea grămusteană, nu te țănican. Nica are fumei și este teamărtii, că are Nica fumei, a luat România, ți bânează, ți minduiesc cu ninti, ție este țel, fărșirot, cum v-au dau feata la fărșirot. Nu are, paplu meu și mărtă feata, tu 1963. Câți ani are de atunci? Atunci au mărtă feata pe fărșirot. Și bânară una bană de adun. Una grămusteană, un șirot. Câtă de șminte paplu meu, când o zis, ți-are că e fărșirot. Ea este armân. Și anii ței, care știe, alte minduieri erau cam agri. Erau minduierile că niscânță sunt așa, niscânță sunt o altă turlie. E ca altă soie, cum zic fărșiroți.
Așa este, mesajul tău este mult bun de unitate și smutrim la ți avem idealul, nu la ți avem diafor tra din noi. Așa este un mesaj mult bun și vai după el lipsește să ne ducem. Tora, ved că avem una întrebare de la Flori Costea. Sum live-ul de pe Facebook, ne dățea și Flori. Tu în lumea ideală, ți va salidzei lumea artistică și emburlechea. Tu în lumea ideală, eu vă salizeam lumea artistică. Emburlechea, o adar că lipsește tați băneți. Ma mintea și sufletul meu este de lumea artistică. Și este lucru zducheaști, asta vreau să mi tornu să nu agărșim și partea de teatru, că tot zburam de îngrăpsare de acolo a Hurhim și vreau tot să te întreb cum a Hurhiștini să îngrăpsește și teatru, că asta este un lucru nu lișor, aici lișor. Așa este. Futi mine zin zborul provocare, că tora nu știu, nu știu este greu am da zburăși să live, ta să ină toate zboarele tu minte. Ma pistipsescu că mulți va să achicăsească zborul provocare. Ca să îngrăpsesc cu teatru. În vine și ți tu minte un oară, avzii cariva, era un era un zbor în oară câți mutrim la teatru, că s-adrară piese de teatru armâne și sunt multi și mșati, fără de altă că mșati și buni, ma nu funiți una piesă de teatru originală, sibă una îngrăpsită originală, nu a produțări. Până atunci, până tora și Nica Suntu, că Nica nu s-a lină pe scenă, fără a producerile de piese clasice de teatru. Și eu mi-nduiam de mulți ani, hai să îngrăpsesc cu eu una. Și îmi vine tu minte una idee și o luai și o mări și tu 3 zile eram oaspe la fata mea București, nu aveam ți să dar, ea era la lucru și îmi luai computerul și a curchit să îngrăpsescu. Și tu 3 zile o mări această piesă. Mi duci cu această piesă la soțul meu, Lică Gherghilescu, este născut din filmul Nu hiu famios a Mahiu Armân, jucă rolul la tatălui. El este profesor de dramaturgie, este actor, este director de teatru, omul este izânatea lui, este băneață, de o băneață. Și zici, ea mutrea este scenariu, ți l-o îngrepsi eu. Mutrea la mine, el nu zburaște armonește, mă le aducheaște, că bână cu noi, de o de adun, și îl ghivăsi scenariul și îmi zice, bă, picurare, ca și îmi zicea ea, mă, picurare, tine l-am îngrăpsit și este lucru, eu l-am îngrăpsit. Vezi că e ghine, mai vezi că e ca șcurtul, ea și măreal. Și adar al mamare, până m-ați minduiește, v-ați minduiește, ne cheamă și cu tehna. Să ai tehnă tu îngrăpsearea de teatru. Că v-ați minduiește cât va fi chirolul tăia este replică, cât va fi talentă replică, cât un act, 2 acte, 3 acte, și lipsește ca să le aduni și vezi, nu că lipsește lumea la teatru, te disă de sihate. Va să-i țini un sihate, că un sihate și un cirec de oară, ca să-i țini acolo și să-i țini oamenii să putrească la tine. O luai, o mări și o adrai așiți cum lipsește ea sibătora jucat. Ma cât are? Are 3 ani de a îngrăpsi, vine lângoarea și nu pare putem ca să o alinăm pe scenă. Va să aflăm un parei de teatrini, va să aflăm un regizor serios, va să aflăm pe careva care să-și da zborul, că va să adrăm acest lucru. Ma te este, așa cum avzăși, lipsește părați. Fără părați nu poți să adari. Timini, că timini este un hobby, tu ți-adar că îngrăpsesc cu poemii, că îngrăpsesc cu teatru, că zugrăpsesc cu
sunt o timini este mais hobby, mas sunt oameni care bânează dit aestă. Nu ai cum să-i capța unui teatrin, ca unui regizor, zină să dară lucru armănescu, fără părați. El de-o abânează, asta e zânatea lui. Tora, hai să ne minduim și aiumtrea. Câți armâni au hoteluri? Câți armâni au restaurante? Hai să mi duc eu, tora, să dorm una stămână la hotel la Poiana Brașov, e că la Scopie, e că care știi că te iu la Corcea, că chihăielul este armân. Și eu armân și hai să-i da fără părați. Nu, el de acolo bânează. Lipsesc cu parastii de lucru. Ca să dar una piesă de teatru, că eu am o experiență pe ațeați, o adrămtul limba română, lipsește minima 2 meși. 2 meși trebuie să lași lucrurile, câte 3, 4, 5 si hăspizu, zin ca să dari repetiție, ta să iasă până tu soni piesa, nu poți să dari restul lucru. Tine vas te torni acasă și îți bați ceva la cilimea în smăcă. Te-ațea va întrupare. Masivul armâni care vor să îndrupască cultura armânească, vor să dară ceva, nu sfeați până tora, una piesă de teatru armânească originală, poate să intră toată proiectul. Este proiectul meu de suflet și eu nu vă las ca schiara este. Eu vă luăm pe scenă până tu soni. Putui de mutai pe scenă un proiectul românesc, cum nu va să dar un proiectul armânesc? Mă aflai finanțare pe testul românesc. Prota oară. Vas afli ștațele armânescu și lucru ambar, că anda vrei cu ahântă energie, până tu soni vas afli una cali, una culai și până tu soni piesa vas iasă tu migdani. Vreau să te plăcăsesc cu snădăți niheam cum eu numa și trăți zburaște piesa. Tu-mi o zboară. Piesa asta armânească, numai ei este Trusinul Tișchireia, și este zborul de una femeie de armâni care se află în Ananghi, anamisa de sinurile de Macedonie cu Albania, cu Arbinușia. Și acolo au andamusi cu altul, unii altul treații, să aminte un ficiuric, nu au cărțile de el. Este una comedie. Ma o băgai acțiunea piesei, ta-ți dezvârtească anamisa de două sinuri, maxus că armânii nu avură cratul lor vârnăoară. Nu l-o voră. Și atunci zici că n-am mai simplu iuva pe un teritoriu neutru. Că acolo să zburaște tu piesa țea, să zburaște și-a dară hazi unde alantul. Armânul și-a dară hazi de arbines. Arbinesul de macedonean. Macedoneanul de grec. Și tot așa un și-a dară hazi de altul. Și eu mi-mi îndui că n-ai mai ghinit a zbaza stațiunii si vă anamisa de sinuri. Si vă tunănică Elveție, ca să zic așa, locul acel eu să dezvârtește acțiunea, si vă ca o nănică Elveție. Eu nu scusuiește vără, nu scătește vără că-i zise unui grea luntui care știe cum. Este o piesă de teatru chiar de are. Este să arădă toată lumea, să arădă și grecul, să arădă și macedoneanul, să arădă și arbinesul, să arădă și armânul. Că până tu soni, ea se adrată pe armânești și te armâni. Și este îngrăpsită tu ahtare stil că poate să o achicăsească și armânul dit Macedonie și armânul dit Arbinișii și acel dit Gărții. Noi, aua care bănăm tu România, sigura că noi o achicăsim toți.
și că nu ne cârtim. Așa este. Im chat că este prota piesă originală și că este una comedie, că lipsește să râdem mai mult și să agreșim gaileații toți. Așa că lucru ambar și să iasă ghini, ta poți să duți șpitul alții că se bați, șpit alții văsălii, ma spată șpit tot Balcanul. Asi vom șat. Mai este nădia noastră. Să luăm, să ducem, să vadă toți armânii, nu mai știi noi aua. Să aducem și tu Macedonii, și tu Sărbii, și tu Gârții, Masna Proachii, și tu Arbinușii. Iuțido, așa. Iuțido, așa este. Dora, tini, mata avut și una experiență cu teatrul, cum zicești, ți-a îngrăpsit știni și ți să scoase tu migdani după ți vine și teatrini, după ți vine și regizorul și vreau să te întreb, este multul zori să vezi cum ideea ta ți-o îngrăpsit și este alexită de a hânță oameni care ca fi un hini cu minduiarea lui? Da. Tora Pistipsescu, că tine zburăște de piesa de teatru îngrăpsită pe limba română, ți jucă la Teatrul de Operă și Balet, Teatrul Național de Operă și Baletul Danovski, de Constanța. Vreau să vă zic că nu este largul de moabetea noastră a este piesă. Tu este piesă jucară 4 teatrini armâni. Jucă regizorul fu Lică Gherghilescu, a avut și rol de teatrin, jucă Tani Ștefu, care este actor, armând de-a nostru, jucă Valica Cioianu, care este armând de-a nostru, și juca și mine, un mic rol, îngrăpsiște mine, un rol de 4 minute, dar mi-a și eu pe scenă. Cum zburam aminte, este niheamă, cum să zic, niheamă greu. Tine, ca autor de piesă, adrași una minduire, tine vezi lucrurile și dai scenariul, îl dai la regizor. El îl ia și are minduirea lui de artist. Și zice, este va o drămașii. Eu când vedeam și îmi zicea, eu eram acolo că aveam și eu rolul meu. Și mi-a chemat și pe mine, în alți joți. Aveam dublu rol, acolo dublu rol, un de scenarist și alaltul de actor. Și îmi zicea, Picurare, acum ești scenarist. Dar Alexei acolo zboară la este. Și eu mutream la el. Cum să te Alexescu, ca și el îngrăpsi eu. Și el îmi zicea, Mutreaua, ți stai, nu te așuiră în sală. Eu nu le știam, este prota mea experiență de teatru, nu știam cum să alânceaște una piesă de teatru. Era, intrai pe internet, că te duceai să cumpărai un bilet, un tichet și te duceai la teatru și mutreai, toți erau ietini. Ma nu știi cum să adară, de când s-a curheaște și până îți bitiseaște ca lumea îți da de pălghi, când te vede când îți bitisi piesa. Este un lucru, cum zic, țăca de milii, sau cum zice, când îți bitisi. Mult greu este. Așa este. Tuti sunt adrate, un om care nu poate ca să aproache critică, nu poate să ducă mai largul. Lipsește prota o arăt, poți să aproache critica, să hisimfun cu omul sau oamenii care îți spun că, mă, cioră, ești un lucru nu-i bun, lipsește să-l alăxim. Și atunci tine trebuie să dai apandasi, că așa este, și să te duci mai largul, să ai ideea lui întâi că el știe mai gine, că el adră mai multe ca tine și are experiența din înapoi. Va să știi de la care are mai multă șteari, să iei tu ți poți, fără să te cârtești. Va să ai desclidere, te este un lucru. Sunt oameni care masi zis că au adrași alatusi, nu va să te vedă. Nu așa să adară. Lipsește zis biricheavis, ghini când zisești, cum să dar mai largul ta seasă lucrul bun. Că până tu soni, numai ta va seasă pe supră. Nu va să îngrăpsească iuva, că acel să alăxi un zbor, că acel să alăxi un paragraf, care da maghinii pe scenă. Tot numai ta armânii, din scenariu Nicu Baturi. Ideea care poate mută tot spectacolul este la altul. Lipsește să ai desclidare.
ma tutti spectacolele și să dară, nu ar rămâne niciun care este îngrăpsit de autor, sibă 100% sibă idviul până tu bitisită. Nu, să lăxește. Un cirec de scenariu să lăxește. Asta este cafioară, fără de altă. Avem un comentariu muito mșat de la Zoran Cardula, care zice și mini când va si băietimă a este piesă, mini pot să dar posterlu. Mult mșat. Partea grafică, posterlu. Aristotii idee. E Hristusescu mult mă va dar tot mini că pot să dar și lucrurile este. Oh, bun. Am adrată și grafică. Vaneam alargu mai Hristusescu mult și-l așteptăm zină tu parea noastră. Bun, vaneam alargu cu alantă parte artistică, ninte vreau să te întreb, tinica teatrin, are vără diafurau anamisa de sești teatrin pe scenă la teatru și sești teatrin tu filmul, că tine a avut și un nicu rol, tu filmul nu hiu faimos, ama hiu armân. Cum fură este dau experiențe pe scenă și tu filmul? Diafurama este mare. Si teatrin de filmul și teatrin de teatru. Câțea și. Când hi teatrin la filmul, ai toată ziua cu oamenii de învârliga, ta spus ziți zboarele tale, ți le-ai te zică, toată filmul. Mas nu hibă bun, va să dar nica nu ară și nica nu ară și nica nu ară și nica nu ară, până când se iasă lucrurile bune. Asta este cam efcula, ca să zic așa. Când hi actor de teatru, toate acele repetiții care le-a dat la filmul până se iasă bun, lipsește să le-a dat ninti de premiera spectacolului. Că acolo ai mai una șansă ta să iasă ghini. Mas nu iasă ghini, lucrași geaba până atunci. Mare presiune. Presiunea e mult mai mare la teatru, că e indirect, nu e ca la film. La film este emoția, psihisea este mai mare când duhi tu sală la premieră și vezi oamenii de vârliga ta, cum Mutrescu, cum David Pălni, ieșiră nitea de bitisita filmului, nu poți să știi. Așa este. Cu emoții este... Diafragma e mare. Asta este sigura. Vreau să te mă întreb de un lucru tu lumea asta de literatură, să dățem. Tine adrași lucru și te una inițiativă mult de simasie, de literatura armânească. Zburăscu de inițiativa PEN International London. Tora, prota vreau să te plăcărsesc nu să zici, ție este suțată internațională, PEN International. Ție este suțată asta internațională de literatură fără sinuri. Prota oară Minduescu că lipsește zic că eu nu fui inițiator la este, că nu voi ca să-mi iau hărții, nu le-am. Eu fui călisit tazind să-mi duc toațea parei. Lucrul este acurhit de tinisit ali la Cona de Belgrad, un armân de Belgrad, mas nămutrească, voi să-i zic cu voi multul și Hristusescu că mi călisi, Minduescu că tot nuna mea, Chira, i-are zisă de mine și are petrecută ceva poeme de-a mele îngrăpsite și mi călisi acolo, ma lucrul este acurhit de Lila Cona și una parei de oameni de învârliga ei. Ce este PEN International? PEN International este mai veche asociația tuturor oamenilor ce îngrăpsesc. PEN este un acronim de la poeți, eseist, novelist. Poeți, noveliști și eseiști. Ma PEN poate să aibă și tu limba engleză, că sediul este la Londra. PEN este, ce este? Muliv, cundii. Cundilu. Așa. Aia este. Oamenii ți ufilisesc cu cundilu. Este organizația PEN International, ce are 100 de ani. Și anul trecut, când umplu 100 de ani, noi ne adunăm
tuți Belgrad, eram 11 inghiți de armâni, mas nu mi-ară de mintea, și adrăm prota andamusi, tia lâncarea aici organizație armânescu pen center. Care vă zic că PEN International are mai multe cluburi suțăți PEN, tu mai multe văsălii. Nu, este una mare care are multe maniți. Așa este. Știa că eu de moabestri de acolo, este că noi armânii nu avem văsălie și nu puteam să adrăm aplicație. Ca să avem un club armânescu. Ca să avem un club armânescu. Și atunci imnă ca tu justiție. Că a avut un precedent. A avut pe pen catalan. Mas ne aduc gine aminte. Catalanii zic că ei sunt un popul a Horia, ți bânează tu Spania. Așa e noi armânii, un popul a Horia, ți bânăm tu mai multe crateri. Ma eu ți do. Ma eu putem și este lucrurile de ani de zile, de 7-8 ani ale Lila Cona, ți putu ta să întreagă prota andamusi tia lâncearea a acestui club armânescu pen centru. M-a dat ora ca o mică paranteză că ți-ai ziseră armânescu pen centru, poți să minduiești că este adrată un Văsilii, ți zboraște una limbă slavă, că ți-e că băgarea adjectivului dintea substantivului. Mas era tu România, vai zicea centru pen armânescu, că tu în limbă latină îți bagă prota oră substantivul și de-apoi adjectivul. Nu are latusi, este mașul în paranteză, mașa și cu zburăm că care cu avdii de audit României se pare tu urechi că nu, cum zic, masti dusești tu Macedonie, v-ați vezi cum zic ei, 1900 anul. Avem noi 1900 anul, este anul 1900, că noi așa zburăm tu limba latină, că limba noastră armânească e parte de limba latină, dizlăchii de acolo și un loc pe calea ei. Mini că am mare mirachiti limbi, ania hari dia fureila esti. Ania hari când avdu la 1900 anlu și pântu soni nu îmi păru că armânescu pen centru are un nostimadă a Horia și că îl țin minti magini tața că ti ciudusește. Și pântu soni zic că este gini și așa, tața că n-ai magini. Alexandra, n-ai magini este că s-adră acest lucru și mizia așteptăm zină toamna, că tu toamnă, mas nu mi-arăt, Belgrad va sibă un congres al PEN International și acolo va schimb precunoscuți oficial. Noi adrăm maș protașgluată. Protașgluată este ca să dare alâncearea acestui club, de-apoi petresc cărțile la PEN International și la protul congres ce va se dezvârtească, atunci va sibă precunoșterea oficială al și după precunoștarea puteți să adrați moabet și andamosi. Voi, trădi îngrăpsitori armâni și să aveți și voi un club, așa cum au alanti bileți și alanti limbi. Așa este și mizia așteptu să dezvârtească prota andamosi oficială a PEN Centru Armânescu și să acățăm lucrurile. Și să acățăm lucrurile că avem multe lucruri teadrare, sunt multe lucruri de mare simasie. Și că ți-e zic așa, prota, că noi ți-am zburăm până, tu zburăm mași de îngrăpseare. Ca să îngrăpsești, să lipsești, știi, după niște scântinomuri gramaticale, ok? Care zică că așa este ghini și așa nu este ghini. Că avem noi un coment pe frânza de armânamea media, îngrăpsea careva, un armân, era armân, timini, nu știu ție era, m-a zicea că ți a predusit acolo nu-lu și nu zisit nu. Eu pot să-i dau apandasia ațilui om și cu toată tinia pot să-i zic că atunci o să îngrăpsească el, o să-i zic tu limba lui, să-i zic torat pe limba lui. Atunci
Anda o să îngrăpsească una piesă de teatru și bagă numai cumva el. Până atunci, eu dar preducerea și îngrăpsescu, tu dialectul de limba românească, eu mi duchesc cu eu n-ai maghini. Și eu pot ca să-mi spun zboarele și minduiarea mea. Că smitor nu iara la Moabeta de la Penn International, după ce avem recunoașterea oficială, eu fiu sigura că aestul armânescu Penn Centru va sibă singura instituție ce are axii tasadară nomurile de îngrăpsearea armânească, să dară o standardizare a limbii ei armânească, a îngrăpserii ei, nu a limbii ei, a îngrăpserii ei armânească. Că Mutrescu, am cartea cu păpâni, nu știu m-ați veadă. Nu-ți vea din multul ghini de la Videală. Zborul este de cartea cu păpâni, cu mari zori, adună toate textele Alexandru Gica și băgă atuți sațiții vrut să îngrăpsească de păpâni și de fumeile lor. Mutrescu că un îngrăpsește una soie, una turlie, altul altă soie, altă soie, după urechi. Ca fiind cum îl taie cofa, cum zicea Paplu. Cum îl taie cofa și îngrăpsește. Lipsește, tas nu mai avem actare diafurau anamisa de îngrăpseri. Lipsește si bătută ună, si bă standard. Ma care poate zica este lucru? Ma că nu avem o academie, nu avem o sculie, si bă ceva care si bă precunoscut de toți. Armânescu Penn Center este vasibă și este o asociație a tuturor aților ți îngrăpsescu și ei sunt naima axii ta zică de aua și înclo, așa se îngrăpsește. Care îngrăpsește altă turlie, adara alatus. Sunt alte creatori, eu au academie. Acolo lucrurile sunt efcula. Este un nomlu de gramatică, așa îngrăpsiți de aua și înclo. La armânii nu are este. Armânii din România poate să îngrăpsească maghinii armânești, că se aproache multul de gramatica românească, care noi învățăm tusculia românească. Ele sunt apropiate. Ma ți s-a dar cu armânul care bânează tu Macedonie și ți-l îngrăpsește ghini, ca vârăsculie românească, petrecută de guvernul român 100 și... Ghine, tu Macedonie au și ceasurile, un lucru mare, mult mare, că au ceasurile de limbă, au manual de limba armânească. Așa este, mă, tu precunoscuți de chivernisii. Că noi nu precunoaște can. Maș noi, tradi noi, nu precunoștem. Chivernisa nu va să ne cunoască. Ți poți zis de aței dit arbinișii, care îngrăpsesc cum zic, mărații. Sunt frații noștri, voi pituți, am mulți soți, tu arbinișii, voi pituți, ma nu știu să îngrăpsească armânește. Că ție nu-i vina lor, că nu au vreo sculii armânească. Armânească, nu românească. Că asta nu confuzia ta să înveață. Îngrăpsescu cu 2 de L, vă zic că lucru, scriu Îngrăpsescu cu 2 de L. Ei luară nomurile din gramatica arbinișească. Armânii din gărții nu știu ești ceva. Greu Îngrăpsescu. Mult greu. Așa este. Nu sunt armânii căbate ca fi un ufilisești ți alfabeții grafii, ți îngrăpsarii știi de la sculii de tu Văsilia Iubâneață. Mini zic să aveți lucru ambar cu armânescul Penn Centru, că este una moabeti bună și este să îngrăpsim tuțidia. Mini, cum am, zicem, așteptări maniți, mini mi hârsesc când un armân îngrăpsește pe armânești, că este cum știu mini, că este cum știe el, mi hârsesc cum sibă. Și este că îngrăpsitorii atiții sunt dezânati
ți angripsisku poema ti teatru, jasti un cercu ți poate să dară un turli di moabeti ti un standardizare, să angripsim tuți snaki că sim tuți idia. Așa E lucru este. de mare simasie este. Dar să putem să ne găsim și să îngrăpsim tuți idia. Așa este. Alexandra, că ți-o luai zborul tora, când zisești de Armânescu pe în centru, că disclisești moabetea, voi ta să zic poema ți-o zici dip tu protandamusi de la pen centru că zburăm de limbă tora și poema este de limbă. Te plecăsesc. Ia, că o aflai. Poema se cheamă Limba noastră. Limba noastră armânească, limbă ți-o avem tu vreare, nu are armânta să nu duchească că-i de alihea năghișteare. Limba-i strozmă, sărmâniță, de la Dumnezei doară, fitursia ei simiță de toa străpăpânilor hoară. Limba-i zghicu de-a năchiseare, limba-i zborul greu trămoarte, zbor de-a râzgăși de duchiare, zbor ți-ți duți mai departe. Limba-i cânticlu ți loavdă și un călcâni de pâni laie, limba-i foamea ți o aravdă, limba-i dor, este-și sivdaie. Limba-i ca nănicuchiră, ți-i pripsită și harișă, nu s-aravdă a ei fire gurgurat de columbișă. Limba este a rusticolo, limba-i vimtul caribate, limba este-și funicolo și a banii rihate. Limba în care îmi zic permitlu, blăstemlu și pălăcărsearea, zăhărichea, octul, plângul, limba în care încânt vrearea, limba noastră de zămane, limba în care îngreaște dada, o azbură răgioni cu anami, bârnuri țănoarada. Limba este lapte șniare, dor de arhondă moabeti, iu să amintă în întrebare, care-i eu, dițimileti? Limba noastră armânească, limbă ți-o avem tu vreare, nu are armânt, dar să nu duchească că-i de alihea năghișteare. Simșat, și de mult nu mai aveam avut zborul arustico, care mi-a risești mult. Care se și zborul, ma și arusticolul. Da, Oli, așa. Din arusticolul este cea bună, ți-o aduți andai hilânzit. Așa. Tora, Nicu, vreau să te întreb și de partea la artistică, tau nu voi să o agărșim, zână de zugrăpsari, cum a hurhi mirachea de zugrăpsari și care sunt tu temele, ținai mai mult sau hari? Cum a hurhi mirachea de zugrăpsari? Prota oară, banda, ne-aduc eu aminte de zugrăpsari, are auaș 3 zățăținții de-ai ninti, anda lucram, iuva în port, eram cu un soț și băgai una stihimă cu el, băgai una căuli, pariu, ca zic pe românește, stihimă, zic armânii. Vine el cu una carte, cu un cadru. Și zise, ia mutreau ani, Nicule, ți cadru îmșat, eu v-am meacat și v-am la darba mare, v-am la dar pe pânză, cu buiei, uite și mșat. Eu îi zic și alu ștui sos ce-l aveam, îi zic și nu am spus că nu arăs la dar maghini ca mine. Și eu ca armânii, e Magioni Calantul. Mă, nu știam că mă spot, nu mă spot. Prota oară lui el la cel cadru, una stămână, și l-o pânza, și l-o buieile, și l-o cundile, și adră acel tablou, ca să-i zic, acea zugrăpseare. Îndete și ania cadrului, el știne, tora este stămâna ta, dar îl știne. Trecu una săptămână, eu țiva. Chirui inghiți de hunezi de beri, că teestă era stihima, și nu-l adrai. Că cel chirui, că nu-l adrai acea zugrăpseare.
Trecură mulți ani și de-aia mai eu îi aflam acel cadru. Aflam cadrul de preună și ziceam că ți-a dra eu este un lucru de nu mi duci ca să lua dar. Aflai tu un soț care era zugrăpsitor, ei căftaia lui, îmi dea de una pânză, îmi dea de una mnată de cundii, îmi dea de buii, mea că ți-ai și adrai acea zugrăpseare. E și mult mai bună ca acelui, că eu o țineam minte. Ne adunăm de-apoi cu acel soț, după ții spre înghizdeni, nu aveam vizută, și zici, ții minte că noi băgăm atunci un stihimă și atunci, da, știu, tine chiruși, tine te duci bere atunci. E așa este, mai eu la drai după 10 ani. Hai să le vedem tora daule. Și le vizuși, el cu gura lui zice că a mea este mai bună. Tora ca să ne lavdă nicheamă. De acolo a pornit tot este vrerea de pictură. Vizui că atunci în locare ți-a dar și ca și când luam câteva răpânză, luam buiaua și adram câte ceva. Nu adrai ceva, zis că fu giu de giu, e că mes de mes, e ca an de an. Fură ani, andam nu băgai mâna ca nuară pe cundii. Până tu vreau să zic toara ca tu Macedonie, până tu dau unii și înghițam-lo. Yeah. Și ții, când un bun soț de-a meu, Hrista Celea, adră o tabără de pictură la Sulina, care băgă numai Papu Hrista, după cum e grescul lui de poatele. Și adună un parei mași de zugrăpsitori profesioniști, toți profesori la universitățile de artă și pe mine mi călisis, mi duc acolo, tasul ajut. Eu eram măirgi. Știi cum sunt o măirgioană la nuntă? Eu eram măirgilul. Eu adram măcare, eu dădeam cu metra, eu așterneam, eu deșterneam. Până tânățu, când una de zugrăpsitoarele de acolo, i avea armasă una pânză. Și zice, ți-a dar cu ea, să ieși să vacă, îi dea de răma multe. Dă-i în ea, poți mi-o da eu, ți-a dar ți vrei cu ea, că tot de la voi sunt. Și îmi dea de acolo buieile și adrai un zugrăpseare. Anda sturnare este ca fi o tabără de pictură, ca fi un artistul lucrează când va el. Au un program, până tu Sony, artiștii nu poți să dai un program. Ei lipsește să lucrează când îi fotisea. Așa este. Eu, pe mine nu era n-anghite fotisi, că eu aveam adrată făsuilu, că lipsea să mă câte prânzuși până de seară nu mai aveam lucru. Și atunci zici, dă-i în ea pânza, dă-i buieile, că va să dar și eu. Și adrai un zugrăpseare, când o sturnarea este de erau ei zis de la somnul, de la mare, că dimi Sulina e de pe mare acolo, și Duna este de acolo, aproape delta Dunei este acolo. Când o sturnarea ei, vizură pe stizmă, pe mur, vizură un nau zugrăpseare. Și zice, care o adară pe asta? Că eu atunci aflai că artiștii sunt cunoscut de ei mași cu zugrăpserile lor. Eu nu știam lucrurile astea. Că este stilul lui. Un artist, când o acurhește pe un stil, așa ar mâni toată bana. Fură artiști care vindură zugrăpseri cu milioane de euro și toată bana lor adrară mași gârdina, care o vedea dinaintea casei ei. Mași ațeale zugrăpseri, lilicii. Nu adrară altul ceva. Și vizură ceva nou. Era un far. Care ești tu? E măiergilul. Și mi-a chemară, da. Mi-a chemară, ei n-am coa. Tine la dragi, ia, de oași încolo, tine nu șezi acolo și măiergi, va zin cu noi, de oași încolo. Și nu trecură 6 meși că tu deftera tabără de pictură, mi călisiră acolo ca artist, mi băgară pe afiș, de adun cu toți, siu și eu ca artistul cu ei. Și de atunci
fui călisit și la alții, arăți Aua Constanța, mai adrăm de este niscânte expoziții caritabile, eu ca fi un artist și aducea zugrăpserile lui și îți vindeau și cumpărații îți duceau te cilibenii care au probleme. Eram și la Manasia, anul trecut, adus eu de adun cu Mariana Constantinescu, că ea a avut n-ai mai multe lucrări, le-a avut Mariana Constantinescu, a adus eu vrăzații, lucrări acolo, le băgai să le vadă lumea. Una de ele e Durusia, ambasadorului Macedoniei la București. Tora, tu țințile de mai, călisim toți armânii, zină la Arcub, că va să dar un mare expoziție de pictură, mași de pictori armâni, are mași în 2-3, care sunt pictori călisiți, ca oaspeți, tu expoziția noastră. Pânăir la expoziții, poți să zici și pânăir. Yeah. Așa, pânăirul de zugrăpseare. Adrate cu furnia, cu itia a zilelor culturii armânești. Se adră unoară toamna cu stanța, ma nu putură se adună toți pictorii armâni și mai adară nica unei ediție de adun cu fara armânească, că fara armânească este organizator la eventul și Mirela Trăistaru, nuna mea de zugrăpseare, pro bono, adară-te armâni, va fi curatorul expoziției și ea va să aibă îngătan de tuti ațele ți va să dezvârtească acolo. Și este o adară maști vrarea te armâni. Ți oare te noi tuți. Că o petrecui și la Moscopole, dusi tu în tabără de pictură, tu silul de Macedonie cu Albania, zâni la Ohrida, protlu că să băi, cum treți? Ni scapă tora. Nu știu. Îmi scapă tora. Acolo s-a dră una tabără de pictură, eu fui ea călisită și zici, tu ună sihate, poți te duci, ta-ți vezi Moscopole armânească. Se duci ta să vezi, sarină tu amaxi și îți duci ta-ți vedă Moscopole. Și de atunci îi se arcă vrearea tinoi. Și mutriți că tora pe țințile de mai, ea va înhibă ațeații, va să îndreagă lucrurile tinoi. Așa este și eu vreau să nu agărșim, zicem, pe țințile de mai București, Caraseți, la Arcub. Arcub este tu centru de căsăbă, lișor te aflari, atunci va sibă vernisaj, atunci va să lâncească până ieri este expoziția, ama zugrăpserile putem să le vedem numai pe țințile de mai, cât chiro putem să le vedem, cât chiro să rămână la Arcub. Vărâmes. Pistipsescu că vărămesc. Acolo sunt trei zăți de zugrăpsitori armâni cu arâzgă armânească. Toți și de-aței din Aima Mării. Mulți de ei nu sunt, va să aibă, dau 3 lucrări și iertata Ecaterina Vrană. Yeah. Va le aibă, va să aibă tu este până ieri. Așa este, vizui numai ei pe poster și vreau să zic ca urnechi, ca paradigmă de zugrăpsitorții va să aibă, zicem, zugrăpsările de videre acolo, Ecaterina Vrana, ma vizui și Mihai Tugiaru, domnul Tugiaru, și are mulți și... Poți să-i zici, Alexandra, pe toți care vezi cu nume armânească, că sunt oameni care nu știu să zburască armânești, mă duchesc cu armânești. Vreau să zic și ația, și aților țină Mutrescu, voi să aduc aminte un soț bun de-a meu, numai lui este Răzvan Papasima. Mulți poate au văzut un site, numai lui este Suțata de Craiova. Toți care Mutrescu zice, mai este și cai, diu Suțata armânilor de Craiova, Mutreacă fciorla este, adră un suțată la Craiova. Ei sunt acolo de vreo 100 de ani Craiova. Mă zburăsc cu nică armânește. Știu zboară armânește, sunt mulți oameni. Și m-ați mutris pe site-ul pe Suțata de Craiova, v-ați vedeți
avea una listă cu numii de armâni de Craiova. Și eu l-a întrebat, Răzvan, dar eu afla știni pe toți. Și el zice, cum de eu aflai? Luai cartea de telefoane, o alim și o frânză cu frânză și îi se părea că este vreo număr de armân, îi dădeam telefoane, naca ești armân, naca, și îl trecui acolo. Cât lucru adră maștivrarea armânească. Minduiți-vă și cât lucru adară oameni și ia de chirolul lor și de energia lor, ta să adară lucru armânesc. A și este mare lucru că tațacă Craiova este un căsăbă camanic și nu este acel de protili țițăhin minti, anda zborăște de armâni tu România. Mai mult ne minduim la Constanța, nu știu, Tulcea, București, nu ne minduim la Craiova. Ama Craiova are un băr numai vechiu. Se avea venit tu România, au aș mult mai mult chiro. Cu 100 de ani mintea noastră ți venim noi tora. Ei vin a curhita anilor 1800, erau toți banii Craiovei, erau armâni, erau ce avea venită. Tora era un dimarhu Craiova, Mihail Jean, era numai lui, era armân și a lăsat tot domenia lui, casa lui, tuti le-a lăsat Căsăbălul Craiova. Tora este muzeu de artă. Tu casa al Mihail Jean, care era armân, de mană și de tate. Așa este, are multe toară alăsate de armâni Craiova și nu te aștepți prota, nu te minduiești ca și este că Craiova nu este un de căsăbazii la care te minduiești de prota când zburăști de armâni, ama este gine să știm și că sunt așa și ne mai permitusiști tot când zburam de armânii ți sunt la expoziție, ți au lucrările expuse acolo, îi zburăși și îmi păru mult te ciudi de apoi că stai pe internet, îi zburăși de Anca Zoni Thomas, care este una teatrină, o știu toți din România, ama nu știm că este armână după mamă, dar că are un nume ungurească, dar că fendia ei este ungur și îmi păru mult omșat că îi că după mamă este și armână. Așa este, eu cunoscui tora toamna, când o fu pânăirul de artă armânească la Muzeul de Artă din Constanța. Și ea avea venită, fură mai 7 artiști, atunci ea era una dintre artiști și când o zbură acolo, oficial, de toată lumea, zise că maia mea era Diveria. Maia mea era Diveria și avea mărtată cu un român. Și așa, Maia era Diveria, smărtă cu un român și de adun avură pe fensul a iștei teatrină, care zăstin, care măsa smărtă cu un ungur. Toara tuti milesle se adunară tu sânzile ei, Maia vine și vine cu una zugrăpseare adrată de fensul, care era ungur, și tu zugrăpsearea aceea era soacră sa, armâna Diveria, Maia aliștei Ancă. Mult omșat și este una teatrină, tu știm, toți avem văzut filmul Mucănescu, Românescu, Ciuleandra și este una steauă tu cinematografie. Jucat rolul principal din Ciuleandra, măcar știa că ea are râzgă armânească. Ea și spuse cu gura ei. Sunt mulți ditaței, 30 de pictori care toți au vreari armânească, care vine și dea de toți pro bono lucrările ta siba acolo să le vea de armânii. Că zic, disă de mine ești cu armân, un cirec de mine ești cu armân. Și eu mi duchesc cu armân și voi tasiu tu aest parei de armâni. Așa este și ca să puteți pe țințile de april este o idee bună, țințile de mai este o idee bună să ziniți să vedeți zugrăpsările. Tora, napruchem de Sony, napruchem de BTC și ca fioară noi avem este 3 întrebări scurte. Vrei să ți va nimpi? Da, nimpi mi întreg. Pot să mai zic o poemă de limbă? Zâni. Că moabete armânească, ca și fucalezma ta, ti moabete armânească, să adrăm ti limba armânească, că
mutripi frânza de Facebook a tenisitului Dini Trandu și avea băgată una poemă, aseara o altați, nu mai este limba straușească, îngrăpsită de Tașcu Bonga. Tașcu Bonga, nu aveam auzit de el până tora, s-a amintă în 1840 ținții și până în 1908. Tu poema asta lui, limba straușească, ți-a dar el. Plânzi că chiar e limba. Mași de noi să minduim, are 150 de ani, de anda a estu poet, plângea că chiar e limba. Ia că plângul lui nu fu geaba și că azi noi putem să zburăm armânești. Și Minduiescu și am nădea că și tu inător vas putem să zburăm și armânești. Tot ca un urnechi este poema ați voi ca su Ghivăsescu, ați ea și ați lor țină Mutrescu. Care este tot în limbă. Și tot în limbă, poema numai ei este ți zboară. Vai tu vârnă limbă, țixeană-i trearmâni, mai efcula ți este să spuni ți ai tu minti și zboară-le ți daima, le-a vziși pe la păpâni, ca oarfă nisipar ta spos nestărnăinte. Ți step soare limba carmasi camagoală, ți încherdu vrei ea să aibă ta si Hristusit, că poți greși să dea lihia cu Hristusit zboară, să spui permit inali fără ta sparea gri. A este limba noastră, un soare cu cânină, luțeafir alb mușat, pițerți anghiliceaști. A este limba noastră, harau de lunină, ți noaptea tu serin ca lună nămutreaște. Luați zboarele ți chiar, băgați-le tu sfinduchii, spestrisli ca perdiții, spăstrisli cu un gătan, andazvăhiba nanghi vaschibă ca băbuchii, lilicii Hrisusite și niorismă de arguvan. Luați zboarele pe anarga, lișor, cu douăle mâini, bășați-le cu mirachii și băgați-le tu supanii, de inimă aproape să nu vă duchiți agiuni, ștritutea este zboară, adrazvă voi curbanii. Ți zbori este masarpu, ca cel ți paplul greaște. Ți zbori ma cu anacră, ca cel ți afendil spune. Ți zbori ma cu dichii, dixeni când te afirește. Ți hârgârici de zboară, ți noarea spidăciunii. Ți zbori este ma dulții, ca cel ți-l greaște dada. Ți zbori la chicăsești să maghini ca limaii. Zburâți susto. Zburâți cum este arada. Și tri limba noastră vrută, voi acățați sivdaii. Mult îmi șată poema, nu știam și Nyarihari. N-ai de să știi că eu, tăitoarea prota oară, dar le spun, eu nu le bag pe Facebook, eu le lucrez și am da vasibă bitisită cartea și toarea e tu bitisită, voi să Alâncescu și Stipusescu un carte de poemi. Ma, când va zină cel chiru va zină, ea este aproape etimă. Lucru am barș cu este, că ai multi inițiative și lucruri ți le dar și este un lucru mult umșat, cu multă energie și este un urnechi. Tora, să ajungem și la ațeali 3 scurte întrebări, ți le băgăm noi ca fioară tu bitisită. Prota întrebare scurtă este desei vârâ zbor, ți are hari n-ai mai multă. Mirachi. Un zbor mult umșat, așa. Ai vără măcare armânească ți are hari n-ai mai multă. Sunt multe mâncări, că zilea deci pe bine că Nyarihari mâncarea. Bun este pe pudiul, ți l-o adra maia mea, pita cârțăcoanii, pita dispiturată, sunt multe măcări țineau hari, măcări armânești. Bun, și desi ai văre cântic, tu Soni, ți țari hari n-ai mai multă. Multe cântici țineau hari, mai multul Nyarihari cântic la cel ți zice din mii de ori pe noi să frați aflăm pe căiuri vătămați. Luați armele și hai sculați, o voi ficiori, o voi ficiori. Mindesc că aru fei că zurănii din ori, nu? Așa este. Acel este, Alexandra.
Haristónico ti mșata mobetiș că cu ahântă energie și cu ahântă vrare ne dăsești tu lucrurile mșate ți la dari, lucru ambar să ai tu te esi inițiative și Haristoti te ahântă vrare și te lumea armânească și te lumea artistică. Și care ați puteți, pe țințile de mai vă ne vedem la expoziție. Sigur. Haristo Haristoșa mutritorilor a noștri și stămâna țihini vă ne vedem iara și în seara în șata tuturor.